dimineața, mă, ce-mi place că vin oamenii noștri în emisiune la Star Matinal. Ne aducem pilele și prietenii. Că până la urmă, de asta... Tu ce-i, mă, pe ce-ai bățit? Ești pe... A, nu, răspundeam. Stai că mai am și niște mesaje aici. Mai... Știi ce e foarte tare? Că dimineața făceam eu ca trenul în gara, cum faci tu, ca... Da, bună dimineața ta, Vicolo. Ca gara antrenul. Da, bine ai venit. Bună dimineața, bine v-am găsit. E prima dată la voi aici. Da, mă bucură foarte mult că ai spart. Cred că e prima dată la Antena Star. N-ai mai fost și o dată la Antena Star? Nu. Pe bune? Pe bune. Roxana! A doua piatră, că vreau să vorbesc cu o piatră în gură până la finalul emisiunii. Iată, prima dată la Antena Star, Tavi Colan. Puneți asta. Să vadă lumea, să ne lăudăm, că l-am adus pe Tavi Colan. De fapt, pe burtieră, că știu că tu te ocupi de burtieră în emisiune, ar trebui să punem nababu Tavi Colan la Star Matinal. Nu? În loc de... De ce scrie acum? Acum Tavi Colan, totul despre povestea de iubire cu Emma. Cu Emma. Hai! Nu e bine? Nu. De ce? Ce, mă, ai venit să-l tai? Ai venit să ne spui totul despre povestea? Nu. Nu? Dar ce? Deci tu te-ai ocupat de burtieră? Nu. Da. Păi asta, că și eu sunt șocat. S-a ocupat el. Nu, eu dacă mă ocupam... Dragi prieteni, deci sunt aici cu doi tineri interlocutori de-ai mei. Da, așa. Deci, la ce oră alegi tu dimineața în parc? Eu nu alegi dimineața, mă orar alergă dimineața, eu ziua. Nu, eu te-am văzut dimineața. Ieri nu era. La ora 10 e dimineața. Da, dimineața, sâmbătă, duminica. Dar în rest sunt la emisiune, unde să mai alerg? Așa. Tu ce? Puneți-i burtieră, sunt la oameni ăștia aici să vorbim de bibilici. Că are găini, are tot felul de animi, nu? Da, bune, că povestea, ce poveste? Am venit la prietenii mei să vorbesc de porumbei. Ai porumbei? Am. Nu e de la Columbofil. Deci ești Irinel Columbofil. Da. Sunt columbofil și spuneai, ne spuneai să ne spui că alegi tu dimineața, că aici, de aici... Eu alerg dimineața în grădină. Da. Le spuneam de dimineață, stimați telespectatori, că iau micul dejun în grădină. Încă mai am... Păi nu e frig dimineața. Nu e, încă mai am roșii în grădină, încă mai găsesc zmeură. Astăzi am mâncat 2 pumni de zmeură. Bio. Culese de mine. Mama, deci îți dai seama, și ce e foarte interesant pentru cei care nu știu, cu toate că nu sunt foarte mulți care nu știu, dar eu vreau să subliniez că acest zmeură bio pe care el o are în grădină este în centrul capitalei, adică în zona Unirii. Îți dai seama ce blocuri, ce mall, ce rezidențial s-ar putea construi acolo? S-ar face, dar bine asta că zici. Nu sunt. Auzi, dar tu ai ceva teren dacă alergi în grădină la tine, adică nu cred că ai 200 de metri. Câți metri pătrați ai de curte? Nu știu, am o grădină 3000. Frumoasă, nu. Ba. Dar nu. De ce nu? Cred că terenul ăla pentru blocuri ar valora niște bani mulți. De ce nu vinzi și te retragi? Nu vând deloc, uite de al dracu, nu vând. Nu vând pentru că e oaza mea de bucurie și de liniște. Uite, dar oaza de bucurie poți să faci și mai încolo. Adică eu zic că pe terenul ăla ți-ai luat ceva milioane de euro. De ce nu? Da, nu contează. Păi asta, de ce nu ții tu o oază undeva de 500 de mii? Păi dacă aș avea destul de mulți bani, mi-aș lua o oază de liniște undeva prin sudul Spaniei. Asta zic. Păi adică... eu cred că ții câta teren ai tu acolo în centrul Bucureștiului, da? Da, mă rog. Dar mai ai și treaba în țară, adică ai, mă uit, și acum fac trecerea către Ema, mă uit pe net, pe online, pe date, ca să au tot felul de cântări. Exact, de că, aveți cântări împreună în fiecare săptămână, adică nu că în fiecare săptămână, joia, vinerea, sâmbătă, duminică, voi nu stați pe acasă. Nu, și Doamne ajută, bine că se întâmplă. Dar să știi că vreau să spun că le mulțumesc băieților, am o echipă extraordinară, da, cu care lucrăm de ani, bun, 8-9 ani, și că au stat lângă noi și în momente în care a fost foarte greu, pentru că ne-am trezit așa într-o dimineață, că totul e... A fost și greu, a fost și... Așa, totul e roz. Adică am muncit foarte mult, să știi. Am muncit cu voi și când... Și când a fost foarte greu și ne uitam, aoleu, când o mai fi vreo cântare, ca să mai plătim curentul. Da, viața ta și profesională și personală, dar mai profesională, a fost ca o sinapsă. Cum se numește, mă, că tu te pricepi? Cu vârful, suișul și coborâșul. Ca un EKG. Exact. Da, de exemplu, atunci când am plecat de la Talisman, și vreau să spun și... Nu știu dacă e o tristețe de asta așa, care câteodată mi-aduce aminte și te ține. Știi că chestiile astea grele și greutățile pe care le-ai avut în viață, ți-aduc aminte să nu iei razna cu capul, să nu uiți de unde ai plecat. Corect. Și faptul că eu acum câțiva ani stăteam cu Emma în fața unei vitrine și ne gândeam câți bani avem să cumpărăm doar o banană sau două. Și râdeam ca niște proști pentru că ne-am dat seama cât de greu este și ce ne mai rămânea să facem decât să râdem.
Pentru că nu aveam bani să cumpărăm două banane. Și deci nu glumesc, eu chiar spun pe bune. Și oamenii din echipă ți-au stat alături, ci Ema au fost alături, au înțeles. Ema a fost un om senzațional care m-a ajutat foarte mult în, în revenire, în, pe, atât pe plan sentimental, personal, să zicem, da, personal, și cât și în plan profesional. Pentru că ea a înțeles potențialul, a înțeles că vreau să ajungem undeva cât mai sus și iată ne-am revenit. Dar privind asta pe, ca o retrospectivă în ultimii ani, simți că ești unde trebuie cu muzica? Nu, nu, nu. Și eu o spun tot timpul și le spun și al oamenii, nu vă entuziasmați, pentru că acum avem foarte multe cântări, suntem liniștiți, lumea ne iubește foarte tare. Vreau să spun că primesc aprecieri după un eveniment, timp, așa, timp de o lună. Și stau și mă gândesc câteodată, zic, bă, dar de la ce petrecere a fost asta, că nu mai știu. Deci de acum, de la Oradea, de acum o lună. Sincer, cât a fost aportul Emei și a faptului că Ema oarecum a devenit cunoscută prin asocierea asta cu Radio Zoo? A contat chestia asta? Ema era foarte cunoscută înainte de Radio Zoo, să stabilim foarte bine. Noi știm de când a venit la... Da, deci ea era cunoscută pentru că de mică, de când o știu eu, de la 16 ani, ea a tot participat la festivaluri, a prezentat zile de oraș, a prezentat tot felul de manifestări de-astea culturale, a deschis mai multe hoteluri pe la mare, din lanțul... Da, ea avea de-a face cu zona asta de entertaining, prezentare, da, și da, numai da, cântare. Și eu am crezut în ea foarte mult și, deși la început câțiva nu ne-am suportat, ca să știți și voi... Deci voi ați fost mai întâi, v-ați urât, după care v-ați iubit? Nu ne-am urât, nu ne-am suportat. Deși ea ne aducea la spectacole la mare, unde lucra, da, ea se ocupa de program artistic și ne tot chema să cântăm. Și eu făceam fițe și figuri, că așa era când eram noi în vogă. Aveți grijă, să, când da, o să fiți foarte în vogă, sunteți și acum, dacă nu o să urcați voi pe culmile succesului, să nu uitați de unde ați plecat. Să știi că fițele le are flic, figurile le am. Știm, știm, da, nu e cazul să mai spunem acum aici, dar așa, aveți grijă că da, viața de și roata se întoarce. Așa că... Până la urmă, Tavi este exemplu cel mai bun, că poți să fii acum sus. Eu făceam figuri atunci și i-am săraca câteodată depășea bugetul. Și trebuia să pună bani de la ea. Din ce a, din puținul ei, da, pune pentru ea, că acasă. Eu eram la Talisman și făceam figuri. Vezi, doamne, eram megastarul Lupește. Și acum îți ia bani înapoi. Da, acum îmi ia bani înapoi. Dar când nu, prin muncă, să știi că muncește enorm. Fata știm asta este, eu îi spun, dracu gol pe scenă, pentru că nu are stare. Și dacă cauți de dimineață la radio, când vine... La repetiții? E la, nu e la repetiții, e la fitness și după care urmează da, seara repetiții. În regimul ăsta, când ai vorbit ultima dată cu ea? Când v-ați văzut ultima dată? Aseară am vorbit... Aseară nu am lăudat-o, pentru că nu mi-a plăcut cum a cântat. Am învățat o piesă nouă aseară. Și n-ai fost mulțumit? Nu, e în rusește. Vidilino, aș prăcani, ăsta prădanie, nu știu rusește. Dar nu reușește să cânte în rusește și eu am râs de ea și s-a supărat. Că ideea e că avea să-ți transmită un mesaj, am înțeles, și n-a avut cu cine să se înțeleagă aseară și l-a transmis acum. Noi. Ia, uite-te la imagine. Da, eram sigur că face faze de astea. Hei, am auzit că cineva s-a trezit foarte de dimineață astăzi. Măi, Tăviță, ce să-ți spun eu ție? Ce-a mai rămas nespus între noi? M-am tot gândit, în fiecare an mă gândesc ce aș putea să-ți spun de ziua ta. Păi, ce vreau eu să-ți spun este că ești un băiat tare bun. Să dormi tu de atâția ani pe marginea patului ca să pot dormi și eu frumos, liniștită, în diagonala lui, mi se pare cel mai frumos gest. Mâine e despre tine, în fiecare zi e despre tine. Te pup, te iubesc și te sărbătoresc acasă. E greu cu trezitul, a? Tavi! Pentru că mâine este ziua ta, ne-a luat înainte. La mulți ani, Tavi Colan! Mulți ani, Trăiască! Mulți ani, ia uite, mă! Ce scrie? Că a picat, la mulți ani. A, și cofetăria Claus, că ei ți-au mulțumesc frumos. Pune-l bine acolo. Lasă-l aici. Te felicit încă o dată. Mersi frumos. Doamne ajută. Stai, și mai mare? Nu, lasă. Ideea este că... Mulțumesc frumos. Nu mă așteptam. Nu te așteptai? Crede că nu știm că e ziua ta? Da. Chiar dacă ne-ai invitat la ziua ta, nu știm că e mâine ziua ta. Adică... Nu pot să vă imit pentru că o să cântăm. A, aveți cântare. La servici, da. Aveți cântare. Spune-mi, mi se pare o lecție de viață foarte importantă asta pe care ai trăit-o tu. Bani,
concerte, talisman, nebunie și dintr-o dată... Dintr-o dată am căzut, da. Vreau să spun că sub nivelul mării, vreau să spun că a fost foarte grav. Am început să lucrez cu, mă rog, niște... Am avut niște încercări nefericite de a lucra cu oameni. Niște oameni. Uh-huh. Alte accinte și alte de-astea, mai sunt vreo 2-3, cu care... Eu consider că perioada aia de ani... A fost așa o pedeapsă pentru mine, pentru că am stat pe loc, nu, ba, chiar am pierdut foarte mult timp degeaba, n-am înțeles nimic și acum mai am o grămadă de bani primit, dar mă rog, asta e altă discuție. Dar consider că din pedeapsa aia de câțiva ani de zile în care m-am chinuit foarte greu, prin meandrele showbiz-ului românesc, m-am învățat că nu trebuie să ai încredere în oameni așa. Eu sunt foarte prietenos și Emma la fel, suntem foarte prietenoși și am lucrat. Ba, la un moment dat am avut senzația că am fost un fel de slugi. Așa, trăiam cu senzația asta și vreau să nu mai trăiesc acele momente. Da. Dar iată că ne-am revenit, ne-am luat absolut tot ce înseamnă tehnică, de scenotehnică, avem studio, ne-am făcut sala de repetiție. Ați investit în vreo voi, două tiruri practic. De scule, adică stăm foarte adică bine. Adică momentul ăsta sunteți betonați. Dar prietenii, perioada grea din viața am mai făcut un pic de ordine și m-a ajutat și la ordinea printre prieteni. Am șters multe numere din adică telefon. Adică erau oameni care, în momentul în care tu erai pe val, erau cu tine? Erau prezenți? Bă, să știi că nu s-a înghesuit nimeni să ne ajute. În perioada în care ți-a fost greu. Da, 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 să știi că nu s-a înghesuit mai nimeni așa să ne ajute, pentru că probabil și omul ăsta, un om pe care îl privești având fiind foarte sus, și dacă îți cere după aceea ajutor, ai impresia că, nu știu, e... Dar tu oricum ești nu, genul nu ești de om... înțeles, adică nu... Tu ești genul de om foarte demn. Nici nu cred că ai exagerat în a cere ajutorul. Probabil în principiu, cam așa s-a întâmplat. Nu prea am, dar n-am cerut ajutorul. Singurul ajutor și chiar un om de bază a fost Emma. Chiar și familia mea. Uh-huh. Am avut în această perioadă, culmea, s-au adunat atât de multe lucruri urâte și grele și probleme. Vreau să spun că tot în perioada asta tatăl meu a fost foarte bolnav și am ani de zile am stat cu el în spital. Și, dar nu am lăsat, eu am sperat tot timpul că și l-am ajutat câțiva ani să o mai ducă. Adică ai prelungit durata de viață. Dar faptul că mi-a mers foarte greu financiar, nu puteam să fac mai multe pentru el. Adică, vezi, asta spun, o perioadă grea, îți aduce aminte de unde ai plecat. Da, spune, în perioadă grea, că am avut atâtea prieteni și atâtea experiențe, uite, gen Liviu Vârciu, sau, care au fost pe val la un moment dat, după aia, brusc, au ajuns din nou jos. La tine care a fost motivul? Adică ai manageruit prost, ai investit prost banii, ai cheltuit prost, nu. Că banii ai făcut ai în fost epoca de alții. Cineva cu care lucram la Talisman mi-a luat o parte din viața mea. Toate cântecele, toate numele Talisman l-am fost dat de mine. Munca mea de ani și ani de zile și nopțile pierdute mi le-a luat cineva într-o dimineață. Și a zis, sunt ale mele. Și chiar și banii din cont. Pe numele lui. Nu, chiar și banii din cont. Nu, chiar și banii din cont au dispărut, dar, mă rog, asta este altă discuție. Și atunci l-am condamnat la uitare. Și ia cât da, s-a întâmplat. Pe fostul tău coleg l-ai și iertat? Sau... În sufletul meu așa l-am iertat, dar nu pot să... Mă tot întreabă unii alții... Bă, de ce nu vă împăcați? Zic, bă, împăcare de asta așa excepțională nu mă interesează, pentru faptul că eu l-am considerat fratele meu. Eu am crezut la un moment dat, pentru că n-am avut frate, am avut doar o soră și mi-am dorit foarte mult să am un frate, l-am considerat fratele meu și fratele meu mi-a băgat cuțitul în spate. Te-ai mai întâlnit cu el de atunci? M-am mai întâlnit de câteva ori așa, la evenimente, vă salutați, în trecere, vorbesc. Nu. V-ați ignorat cum ar veni. Da, adică... E... Neglijat, da, nebăgat în seamă. Mă rog, e fiecare cu drumul lui. Eu sper că, știi cum e, că la un moment dat, anii ce vor trece, să aducă între voi o conciliere și fiecare să realizeze greșeala pe care a făcut-o. Da, totul e posibil, nu, eu nu spun, am învățat de-a lungul vieții să nu spun nu. Exact. Niciodată. Adică dacă spui nu, e clar că... Deci e bine să ai grijă cu partenerii, nu? De emisiuni, de... Mare trupă, grijă de... cu partenerii, deci da. Vor? Așa, deci bine că mare grijă. Și care e treaba la noi? Că la noi numele nu e talisman, nu e, e Popescu și Flic. Dacă ne certăm, poate să-și ia numele. Fiecare rămâne Popescu, exact. Tu o să rămâi Popescu și el o să rămână Flic. Flic. Exact. Știi că mie mi se spune foarte des și acum Alin Oprea. Adică da, da, și eram da. Doar doi, așa și la voi.
tu o să fii foarte des plic, crede-mă da, pe mine. Dar vreau să zic că am fost, chiar mi s-a întâmplat în weekend, am fost invitat la o nuntă și zice domnul de informație și îl salutăm și pe domnul Flic. Da, și da, pe da, care tot să... el zice, nu, pardon, Popescu. Deci, auzi, și dar, am zis, uite unde sunt Sociu și Palade, că știi că și ea avea problema. Cel mai des, să știți și voi, așa și spun și telespectatorilor, cel mai des sunt Bodo de la Iris. Bă, poți să crezi Bodo așa de ceva? La Iris. Deci sunt Bodo, uite-l pe Bodo de la Iris. Și, cum zice, Miță de la Proconsul. Da, mulțumim, mulțumim frumos. Cu mare drag și vă mulțumesc. Și îți mulțumim frumos pentru curajul cu care ne-ai povestit perioada aia, nu tocmai fericită din viața ta, dar știi cu ce te-ai ales de pe urma acelei perioade? Cu cel mai important lucru, un om cu adevărat și o om. Familie frumoasă. Exact. Am un echilibru în familie senzațional. Atunci când ne întâlnim eu cu Emma și cu fiul meu, suntem, deci suntem un echilibru senzațional. Și e totul pe râs. Și mai mult decât atât, dau chiar din casă, Emma este chiar ca o mamă pentru, da, pentru băiatul tău. Da, se comportă ca și când ar fi copilul ei. În ideea în care, asta e foarte tare. În ideea în care, iată, Tavi era un bărbat care avea un copil dintr-o relație anterioară și cu toate astea Emma a știut tot timpul să țină echilibrul ăsta și îi mulțumesc și foarte mult. Și cred că și la micul iubește ca pe ochii din cap. Da, o iubește. Vreau să spun că nu știu dacă se cheamă iubirea asta, dar eu niciodată n-am șanse să mai dorm cu ea când vine fiul meu acasă. Mulțumim adică frumos. Dorm împreună, sunt foarte lipiți unul de altul. Luăm o pauză, tare. Povestea de viața lui Tavi Colă în doar câteva minute. Cu siguranță au fost multe lucruri de povestit, dar important că să învățăm din a trecut ce trebuie să alți. I-am urat și la mulți ani și îl mai așteptăm aici. Și îți luăm tortul înapoi, că i-a fost da, un bine, drumul, da? Pentru, da,